Miriam și Sofia. Și fata asta e de lângă mine, Sofia. De Și ne-am gândit să facem Whisper Challenge, adică punem căștile și ea trebuie să... Dar dacă se stinge, înseamnă că are 700%. Și se trebuie stinge să le și... grăbim. Da. Deci hai să dăm drumul. Așa. Eu sunt, da? Stai. Da. Mi-e frică să nu cade, că mă omoară, mami. Nu cade. Hai. Stai, nu acum. Hai. Pisică. Ce? Pisică. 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 Da. Stai un pic să dăm altă melodie. Just... Așa. Și ce melodie să pun? Deci trebuie să ne grăbim. Haide mai repede. Să se stingă. Stai. Haide. Hai. Hai. Cum? Mâncare. Cum? Mâncare. Mâncare. Câine. Câine. Ce? Câine. Ham, ham. Câine. Câine? Da. Soare. Soare. Ce? Soare. Cum? Soare. Soare. Plouă. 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 Clouă. Plouă. Podea. Plouă. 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 Da. Păr. Cum? Păr. Pâine? Păr. Cum? Păr. Cum? Păr. Păr? Da. Covor. A? Covor. Mopor. Covor. Uite-te la asta. Ce covor? Covor. Da. Sabă. Dar să zici tu mai tare, că nu te înțeleg. Dinți. Cum? Dinți.